iarăși să nu răspund la telefon. Bă, unde sunteți, băi? Băi, mamă! Aoleu, Woke up underwater, floating with the call. I couldn't get any. Uite-o și pe aia acolo. Ce faci, șoc? Bine, tu? Drag. Bă, voi ați văzut că l-a dat pe Luigi la știri? De ce? Și că a fost omorât, găsit mort pe stradă. Mort? Mort. Fă! Nu știu. Chiar nu știu că ți a fost Păi când l-a dat la știri, gen. A, ieri. Mamă, și așa repede l-a și dat la știri? Da, eu eram cu mama aia la televizorul ei vechi și am apărut la știri. Și m-am mirat și eu. Și ce dracu ziceau ea la știri? Că a fost găsit omorât, că a fost practic tăiat, a fost cuțitul băgat în el. Păi cum vede că aseară a zis pe grup că ne întâlnim toți în parc. Deci da, n-a mai apărut el la seară. Hai, fă, lasă-ți dolă-n, Doamne, iartă-mă. Mare caz. A murit. A murit. Se ducă drept. În iad ajunge ăla. Eu m-a săturat ăia, cheamă, cine dracu mai face? Nu știu, e de dracu. Nu m-a săturat de fraierii ăștia care să mă audă care fac și ia că-i și după jos să moară familia mea. Eu sunt prea bine la vârsta mea, vrei să te minți? Da, stai. Nu te afacă să mă dă cineva. Eu să mă supăr familia mea și pe asta pentru bani copă. Da, mă, și a familia mea, unde duc eu, așteaptă-mă și pe mine, stai că am vorbit, că m-a sunat. Bă, dar pe bebe l-a văzut? Bebe? Da. Da, uite. Când ai venit? Bă, ce faci? Unde să stea? Aici. Da, uite-le, mă. La na na nu na și cotele cămocule. N-ați văzut ce a făcut Luigi? Am auzit și noi tot trec de aici. Pe unde? Am N-a murit. murit Luigi. Ce, mă? Da, Doamne ajută, Doamne ajută, Doamne ajută, trăitere, familia mea a ascultat astea ale mele. Mamă, fi cum minte că a murit un om. Păi, ne simțim, nu? Cum poți să zici așa ceva? Omul a murit, mă. Dă-l dracu oricum făcea umbră pe pământ. Asta așa e, dă-l, Doamne. Acum n-ai ce să faci, asta a fost dorința mea. Cu dorințele tale înainte, vărule. Bă, azi ne jucăm și noi ceva. Adevărat, mă, hai. Ce ne jucăm? Adevăr sau provocare. Merge. Hai. Bă, sunteți gata? Da, mă, hai. Între tine și cu nicio diferență, mâncate. Adică, mă. Doi sunteți bătuți în cap. Ce dă stai în tine? Rani. Adevăr sau provocare? Provocare. Te provoc?
Te pup cu Andrei. Bravo, handicapatul, ai făcut tu ceva până în ziua ta. Așa da. Mai bine că oricum ești urâtă, du-te acasă. Du-te că oricum ești urâtă, să moară familia mea. Da, mă, că tu ești mare frumusețe. Bă, asta e să joci, nu știe, mă. Să vine sănătoasă la Ce camă. să-i faci, Vere? Haide, bă. Hai, ce, ne mai jucăm? Nu mai. Ce rost mai are dacă a plecat asta? Haide, bă. Da, mă, mai. Pobre, că acum vin, lasă-mă. Ce mai face și asta? Haideți, bă, ce face? Eric, să dai un suc? Hai. Haide tot, haide tot să luăm. Nu știu, mâncați, poate o fi niște bani, ceva. Bă, am o idee. Hai să mâncare pe techisul. Faceți voi doi. Haide. Ce mă, ce s-a întâmplat? Bă, asta e Rania. Mamă, ce idee mi-a venit acum pe moarte. O poză frumos posată. Eu, frate, ce asta? Ce cap urât. E mutilată. Bă, n-are cum, bă. Bă, Elise, fii atent ce mi-a venit. Am eu un grup de ăsta în care trimis poze cu fete și îți dă bani pe ele, știi? Și face bani multe, ascultă-mă ce zic eu, că eu nu sunt prost. Să vezi bani acum. Hai, stai așa. Bă, nu mai băga legale, bă, tu bagi legale, bă. Bă, te-ai prăjită tu, lasă-mă. Stai așa. Legale tale, bă, Frate, lasă-mă că fac bani. Ai văzut fut ce minge în cabina lui Elis? Am văzut fut, dacă le trebuie fotbal. E și om de fotbal. Auzi, fă? Dar tu aseară unde ai fost când a murit Rania? Da, chiar. Când fă? Aseară când a murit Rania, unde? Nu știi, fă, că eram cu voi și m-a sunat mami să mă duc acasă? Da, fă. Mă auzi, fă? Dar ție-ți mai place de ăla. De cine, fă? De ăla, fă. Și mie nu mi-ai zis? Taceți, bă! De ăla, fă, de mi-ai zis atunci la... Bine, când ai terminat. Ia, bă, ușor nu știi să vrea. Opa, de ce ai zâmbit? Ăsta-i place cineva. Ia zi, fă, de cine? Bă, nu știu, era de la un timp am început să am sentimente pentru Edi. Urătoala! Pentru Edi? Să moară copiii mei și că-i mamut. Păi da, fă, dar e urât, e... Să-i fătești când am Nu știu, Vere, am început să am sentimente pentru el. Să comportă frumos cu ei. Da, sentimentul nu cred că e reciproc. Vrei fă să vorbesc eu cu el să văd dacă și îi place de tine? Cum vrei? Fă, dar și tu proastă, o pui să pună cu ăla împreună. Altul mai frumos nu putea să-și găsească și ea, fix pe Edi. Oricum, fă, las că rezolv eu, dar acum trebuie să cam... Că fim băieții și dacă aud ei nu e bine. Ba, aveți și voi o sticlă de apă, că nu mai pot. Păi nu-ți luați mă tu? Ce dracu și ajută nu stau o sticlă de apă, nu vezi cum arată? Ce gură are. Ziceți, mă, aveți. Băi, Elis, am eu limonadă dacă vrei. Nu că e bună și asta. Ia, bă, asta că e glocitură. Bravo, frate, aruncă mai tare. Și bă, da, până la urmă, care a fost faza cu Rania ieri? Că eu n-am înțeles nimic. Bă, după ce ne-am jucat adevărsa provocare, tu ai plecat. Și a zis că și a pleacă, că i-am dat provocarea aia să se apupe cu Andrei. Și n-am mai făcut, și a plecat acasă. Și după am stat noi afară și a zis Andrei să dă un suc. Și am plecat și am găsit-o moartă. Bă, că tot veni vorba de Rania, hai să încheiem subiectul, că nu o să vină și ăștia să vorbim. Hai să mișcăm din nou adevărsa provocare. Bă, Edi, vină, trebuie să vorbesc ceva cu tine. Bă, Edi, mie și lui Daria ne-a zis Maia că te place, dar e rușine să zică că e frică că din sentimentul nu e reciproc. Bă, Ei, eu zic ceva, dar nu mai zic la nimeni. zi, nu știi că nu zic. Sincer și mie îmi place de ea, dar nu i-am spus din același motiv. E perfect, atunci s-a rezolvat. Vorbești cu ea și gata. Hai, dacă înapoi la noi. Ce facem, bă, că m-am plictisit? N-am zis, mă, că ne jucăm adevăr sau provocare. Hai. Hai. Cine dă de sticlă? Vreau eu. Hai, bine.
Daria. Ce alegi? Adevăr. La ce vârstă ai avut primul iubit? La 15 ani. 15 ani? Bun, continuăm. Edi. Ce alegi, mă? Provocare. Provocare? Da. Te rog să o putem mai. Nu, frate, mă duc acasă. Haide, mă! Faci și tu garania, mă, ce naiba! Poate te găsiți pe aici mort. Pa, frate. Haideți să mai jucăm? Nu știu, eu plec acasă. Mergeți, fă? Hai, fă, că vin și eu cu tine. Hai, că vin și eu. Deci vai de capul vostru. Hai, mă, dacă n-ai cu cine, n-ai cu cine. Păi, eu mă duc acasă. Hai, fă cu mine mai întâi la magazin să-mi iau Pa! ceva și mergi noi. Pa! Fă, du-te tu că eu te aștept aici. Maia, am auzit de la Iulia că îți place de mine. Nu e adevărat. Nu trebuie să fii ascuns, că sincer și mie îmi place de tine. Faci mișto la mine? Nu. Dacă nu mă crezi, îți dovedesc. Ia, uite de ce am putea să stea și n-a venit cu mine la magazin. Ce-ți făcut, mă, porumbei? Hai, dracu, pe teren, că am stat o oră. Opa! Ia vezi, s-au întâlnit porumbeii, a? Nu stați-mă în pace ce aveți cu ei. Și ce mai e de după aici? Bă, vorba de cum e plecat, că nu prea mai e așa 5 și ce, dar îți dai seama că trebuie să te învățăm mult. Lasă, frate, că te învățăm de ce face, doar de ce mai face. Ce ai zis, mă, când v-ați spus? Auzi, m-am fost la magazin și când mă întorc, îi văd pe ăștia că i-am braț. Salut! Ce faceți, bă, băieți? O, să trăiască fratele meu, te pupelis. Salut, Edi. Ce te bagi, mă, tu? Edi, ce faci? Spărat? Ce te bagi tu? Ia ține, mă, telefonul aici. Ce-ați făcut? Ce te bagi, mă? Bă, ce aveți, mă? Bă, ce aveți, mă, băi, Mihai? Ce aveți, mă? Bă, stai, mă, cu mine. Bă, ce aveți, mă, Mihai? Vezi că ai de alea proaste. Bă, ia lăsați-mă, ia lăsați-mă, Lăsați-mă că sunt mare. bă, ia uite-mă! Ia lăsați-mă. Ia lăsați-mă, ia lăsați-mă! Bă, gata, băi, Mihai, ce ai, bă? Băi! Lăsați-mă, bă, că mă Băi, mă, ce dracu, bă, pentru o fată, băi, Mihai, te bate așa pentru o fată? Stai, văzut, bă, ce comentează? Uite, bă, dar pentru o fată te bate așa? Păi trebuie să bage el? Păi știu, bă, dar nu se face așa, bă, Mihai, bă! Bă, stați, bă, potoliți, bă. Chiar, mă. Ia să leagă Maia, mă. Bă, mă, până la urmă alege. Mihai sau Edi? Nu mai contează, mă, cum vrea eu. Lasă-o, bă, să aleagă. Lasă-mă vere în pace. Lăsați fraierilor, că nu rămâne așa. Și ce, mă, ce o să faci? Ce ai de gând să faci? O să vedeți voi. Bine. Bine, mai vedem noi ce se va întâmpla. Vă luați cu mine voi? Fie cu mine. Păi tu, vreodată. lăcheală de la fată, băi, căcatule. Păi și ce dacă Ți-a e dat un lăcheală de la milință. fată? Voi nu o să vă ajungeți niciodată ca mine, la valoarea mea. Dar niciun Vreau. Ați Dar nici înțeles? nu să ajungem. Hai, să vă dare ochiul. Ai ales să stai cu fraierul nostru, în loc să stai Gata, cu bă, mine? Mihai, lasă. Ce mă faci tu, Iulia? Lasă-i, frate, în pace. Bă, de ce plecați, bă? Lasă-i, bă, să ducă și așa n-avem ce să facem. Mă, ce e, mă, aici? Mă, ce ați făcut? Mă, ce ați făcut aici? Ce dracu, bă, ai venit așa târziu? Dracu, vii acum la ora asta, vii? Ai pierdut tot. Ai pierdut multe. Ce am pierdut? Bă, s-a bătut și S-a iai bătut cu și ei, iai pe cu ei. Maia. O Maia? Pe Maia, da. Păi și ăștia unde sunt? A plecat. Au plecat acasă. Bă, ce facem, bă, că m-am plictisit, bă? Bă, ai am eu o idee. Trebuie să vedem niște fete, te ajută. Și dăm o petrecere seara asta. Ia ziceți, mergeți? Mă fac. Mergem, mă. Bă, iar ai băgat legale, mă? Ce turbat, haideți mă să mergem. Haideți, mă, să mergem, hai, lăsați, hai să mergem, hai. Ce facem, mă, că m-am plictisit? Nu știu, păi, hai cu mine pe la magazin. Stați, bă, că veniți. Stați, bă, că venim și noi. Bine că au plecat toți, că banii nu-i putea să-i dea să le ceva. Nu știu, mă, că așa fac ei mereu. Vă salut, frații mei de pe contul Saluda Solo, aici Rubi Roberto FCTB, mi-a găsit eu un nou. Hai cu toți acolo și ea. Bă, nu știu, nu văd.
Ce facem, băieți, să mergem la un fotbal? Nu știu, o să vorbim și cu ăștia, poate. Mâine nu mai fi întrebat firial dracu de Păi pituții. dacă el se prinde. Bă, dar n-ați spart mingea? Lasă-mi că facem noi rost. Iar mergem, bă, pe teren. Lasă-mă, că într-un fel au dreptate, dar să stăm mai în parc mai bine, mai frumos, mai ales. Gata, m-ați venit? Ce dracu asta tot mult de sus, nu bai? Bă, dar ce ai, bă, Robi Roberto? Ai ceva la cap? Nu te dracu ați pe capul, nu că bai trei. Robi Roberto după temui. Mai era puțin, și murea dracu. De-aia mergi mai aici, bă, că am mai făcut și mie mai ani. Să-ți vorbim, mă, voi. Dacă mergem la un fotbal ceva. Da, mă, și ăștia rusa gândit la mine să spun. Băi, voi n-ați spart, mă, mingea. Lasă, bă, că facem noi rost. Da. Bă, dar nu te-ai săturat, bă. Dă viața asta, e prea bună pentru noi să facem ceva să mișcă. Băi, Robi Roberto, după temui. Unde ai chiar la terenul ăsta, că vreau să-mi iau și eu. Ce auzi cum e? Păi mai spun ca tine, trei, o să nu cade. Bă, dar noi nu mai mergem, mă, pe teren. Chiar mă, nu mai mergem, că după aia se întunecă și nu mai vede să vă jucați. Hai să mergem. Hai mă să mergem. Hai cu mătrul meu. Ia, dacă dau o palmă, te caută și am detectorul de prostie. Bă, vere, bă, nu mai jucăm niciun fotbal, că n-avem nici minge. Hai dracu acolo să ne strângem, că deja nu mai țin. Hai. Băi, Robi Roberto, ce față aici că de-ai mâncat ficat să moară Să familia. ajungem la aici. Mă, ce Ia dracu de ție, ia de bine. Dacă ne-ai mâncat asta, mă, dacă ne-ai mâncat asta. Bă, vere, eu m-am plictisit. Bă, haideți cu mine. Și ce vrei să faci? Nu te fă dracu acasă dacă nu spun. Hai mai să-i Plecați și vă repede, porumbei. Capul bei. Trebuie să plec la Bălcescu. Hai, vă las. Tu te-ai grijă cu mâncarea pe 1 metri. Și tu știi de bine. Asta o te Păi și ce-ți mă iau eu? Mie spui, mă, de porumbei ăștia fac orice ca să se dori. Eram plecat mai cu fraierul la mă? Lăsați-mă în pace și așa n-avea ce să facem cu Nu mine. zice că te-a luat femeia cu metri. Maxim, Mihai, ce să zic? Dar spar la faza asta. O să vedeți, bă. Tobi cu mine până la magazin. Hai de bă. Unde mergem? Undeva, se vede acum. Uite ce frumos e. Mie mi s-a făcut să mă duc la magazin. Maia! Maiu! Maia! Maiu! Bă, dar chiar, ce cu de nu mai dă niciun semn? Bă, nu știu, dar știu că Maia a murit, că a dat-o la A televizor. murit Maia? Da, nu știai? Nu veri, de unde să știu? Păi am plecat eu atunci și de atunci n-am mai vorbit cu voi. Păi da, mă, a murit gen, a fost cu Edi, nu știu, dar cred că, bă, sincer, eu cred că Edi a murit-o.
Păi s-a dus cu ea atunci. Au plecat doar ei doi. Și de unde vrea? Păi nu știu, că nu mai dă niciun semn, nimic. Nici nu l-am mai văzut. Chiar ciudată, frate. Adică e ciudat. Că nu simt nicio atmosferă din asta de Paște, nu simt spiritul. Da, frate, de când am crescut, nu știu, nu mai. Poate în seara asta o fi ceva frumos. Mergem și noi la înviere. Merge. Bă, dar Gabi, atunci că vine și el? Ba, da. Nu știu, că nu. Bă, o să fac șoferul unul. Săcă, bă. Eu n-am făcut de eu, bă. Săcă, bă. Ramazana. Raul! Da, bă, ce? Bă! A încercat să mă omoare. Bă! Bă, dar tu ce te crezi că e criminal? Băi, eu sincer să fiu, o suspectez pe ea și pe ta. De ce? Pentru că ele lipsesc mereu când moare cineva. Sincer, ai puțină dreptate. Dar de tot nu cred. Băi, voi ați văzut, mă, știrile? Ce știri? Cu Bebe. A murit, frate. Cum adică a murit? Mă, voi nu știți că a murit Bebe? Băi, eram în parc cu el. S-a dus să-și facă treaba și după aia m-a strigat, nu știu. Bine, era criminalul acolo, știi ce zic? Nu știu, mai era acolo jos. Noi am încercat să-i dăm masca jos, dar a sărit. Tu ai pățit ceva aici, bine? Eu n-am pățit nimic, dar Bebe a murit. Hai, lasă, bă, nu mai le spune la ăștia, că după se agită și mai rău. Da, are dreptate, gata. Da, mai. Hai. Păi cine mai dă mă pe la noi? Numai pe la Dâlga ăsta zilele astea. Știți voi de ce n-am mai venit și nu mai vreau să vorbesc despre asta. Hai, ho, mă, că nu mor fără ea și țineați mult rău de tot unul la altul. Ce să ne povestim? Da, foarte mult. Tu ce te bagi, mă? Păi, nelogic că el e criminal, el a fost singurul care a fost mai cu ea. Așa, și asta poate să însemne orice. Credeți ce vreți, eu mă duc la magazin. Aș fi plecat. Bă, Mihai, mi se pare suspect Edi. Bă, nu știu ce să zic eu, tot la Daria și Iulia. Nu e, mă, nimeni din grupul nostru gata cu toate crimele astea, că nu mai zici că suntem într-un film. Dar chiar, bă, cum ați vrea să se numească filmul dacă am fi într-un film? Te-ai prăjit rău de tot, mă, familia mea. Dă filme ți arde, mă, ție acum. Hai, fă, lasă-mă și tu în pace, ha. Păi de ce, mă, te-ai supărat? Nu sunt supărat, doar încerc să mă gândesc cine ar putea face asta. Lasă, băi, că își face poliția treaba. Hai și tu să știi, tu ești primul pe lista mea. Și tu ești pe lista mea, ce să-ți povestesc? Bine, hai că mă duc și eu acasă, că are puțină treabă mama cu mine. E mort ăsta. Nu mai moare, bă, nimeni. Dați-vă vă peste gură. Oleo, bă, ăsta o să moară, mă, așa se întâmplă mereu. Rămânem toți, unul pleacă acasă. Ideea e ca și mor, ce drept.
bine că ai venit din Anglia. Da, oricum, vreau să văd ce fac și ăștia. Care ăștia? Îți dai seama cu care ești eu când eram mică? Aha, hai că-i vezi acum. Băi, de rare criminalul să mă mâncați aici. Când mie spui, în fiecare zi trebuie să moară cineva și că își face plan criminalul ăsta. Chiar își face un plan bătut, îți dai și seama. Hai bă, gata! Băi! Oh, uite cu lui Isa! Ce faceți, bă, nebunilor? Ce faci, verișoară? Ce faceți? Ești bine? Sunt bine. N-ai și nicio fată cu voi? Trebuie să vină Daria cu Iulia. Hai că mă duc înaintea lor. Pe unde sunt? Du-te după ele că sunt la magazin acolo. Oh, bună, ce faci, mă? Bine, voi ce faceți? Bine. Uite, vrem să venim la ăștia aici în parc. Dacă ne-am plictisit acasă, tu pe unde ești? Am fost în Anglia și am venit ieri și am zis să vin și eu să ies ascult, că ieri n-am avut timp. Mai bine nu veneai, zic sincer. De ce? E un criminal. Un criminal pe aici. Pe Ce? zonă. Ce criminal? Nu știu, ne-au omorât o grămadă de prieteni până acum. Păi și pe cine au omorât? Pe Bebe, pe Edi, Prania, Luigi, Maia. Și eu fix acum am găsit să vin în România. Lasă, acum ce ai putea să faci? Doar nu te-ai întoarce înapoi. Acum hai la ăștia, ce să mai... Haide. Ia ziceți, mă, mergi la fotbal? Bă, am venit mătărișor familia să se răsă ce dracu oi. Hai mă, lasă că mergem mai încolo, că oricum n-avem minge. Bă, dar voi niciodată n-aveți minge. Dacă așa ați fost, mă, toată viața voastră săraci. Hai mă să mergem. Bă, dacă vrei, vă duceți voi trei. Sau rămân și eu aici, duceți-vă. Hai bine, mă. Haideți bine, hai că eu mă duc la. Să nu te piedici în minge, băi. Făliusul a fost să moară tata, nu mai pot de frig. Eu te las să mă duc și eu repede, mă geaca și mă întorc imediat. Bă, nu te mai jura pe tata. Hai, mă întorc repede, mă să-mi geaca, că am înghețat. Hai, du-te, dar vino repede, că mi-e frică. Stai, fă cu minte, fă! Cu cine mai vorbești, mă? N-ai tu treabă, mă. N-am eu treabă? Bine, mă, atunci să nu mai cer mie ajutor cu astea după aici. Bine, mă, lasă asta, tu cu cine vorbești? Treaba mea, mă, acum. Alo. Ce faci? Ce bine, acum chiar din eu scopul astăzi, mă duc să mă întâlnesc cu David pe ele, pe ieși în afară. Ah, păi da, ți-am și sunat, Pisi. De ce? Să ieși afară, aud, de ce? Păi unde ești? Păi, eu sunt în spate aici, așa. Acum vin și eu în față. Unde? În spate aici, acum vin și eu în față. Da. Păi unde ne întâlnim? În față, unde, dacă ți-am zis în față? Ești prăjită? În fața la ta? Da. Hai bine, Pisi, pa. Haideți, bânsar. Da, bă, haide.
E acasă, nu știu ce face. Și ar stau singur între băieți. Dar dacă nu scop nici tu ești acasă. Mai lasă că stau aici așa și dacă spune. Bă, dar știți că noi suntem proști? De ce, mă? Pe noi ieșim afară și eu unul care nu moară pe aici. Lasă-mă că nu mai moare nimeni. Și așa, eu mi-am făcut o listă cu suspecții. Și cine e? Iulia. Cum să fiu, mă, eu? Tu crezi că mie mi-ar da fix să voi, este? Păi asta e și ideea, că poate de-aia ne-am omorât prietenii. E bă, da, și parcă ziceai că e Edi. Păi Edi a murit. Păi da, dar înainte să moare Edi, tu spune că Edi. Păi înainte a murit. Ca când a murit Maia. O băgat la Iuliu. Asta și. Nu trebuia să mai ieșim afară, bă. Și acum ce facem, mă? Că mai suntem decât noi. Și noi suntem la o jumătate de oră de casă. Eu acasă nu mai mă duc. Treaba voastră. Păi dar care o fi, mă, motiv? Ce motiv? Criminalul, mă, de ce a vrea să fie? Motiv? N-are niciun motiv, e nebun. Hai gata, bă, nu vedeți că m-am tons? Da, zici că ești fuego. Bă, eu mă simt din comă cu voi, mai mult nu să văd. Vrei să vin cu tine? Nu, mă, nu vreau. Nici nu vreau, că și așa n-avem ce să fac. Pa, pisi. Ia ziceți, bă, jucăm ceva? Ce să jucăm, mă? Aveți aruri? Cum ai știți, mă, le-a pierdut ieri de câte ți-a prăjit, mă, ești, bă. Bă, mai bine mergem noi acasă. Și așa. Iulia a plecat, Daria nu iese că e schilor, ce facem? Hai că mă duc și eu, că am o combinație de făcut. Mai stați, nu știu ce faceți. Nu, mai că am o combinație importantă. Nu sunt ca tine. Bă, eu mă duc, așa că... Și așa, mâine am să la mine. Hai că plec și eu. Dacă au plecat toți. Mai stă și de puțin că se mai inserează? Bă, nu știu, dar acasă nu m-aș duce. Mai stă și de puțin, mă, până să mai inserează și mergem noi. În camion să... Dar n-am zis că mi-e fureau ăștia. Bărăle, mă duc acolo, că văd că se joacă băieții tenis. Mă duc acasă, că am și pe și ploaie. Ba, frate, ai grijă să nu mori. Să văd dacă pun la 7:30, că am puțină treabă. Nu știu, încerc. Hai, nu-ți promit nimica. Hai, pa. Petre. Ce arbă e pe aici, mă? Ce zic? Băi! Băi! Ce-ai, mă? Sărăcia aia, bă, care omoară oameni. Care, mă, la lupa tău? Du-te, dracu, de Ce-i, mă? sărăcia, dracu. Dar cine, mă? Criminalul, bă! E, dar Păi unde era? pe tine? M-a alergat în spate când am vorbit eu la telefon și am zis că nu-i treaba voastră. Hai, mă, după el. Și m-a alergat, m-a atins așa Unde pe să te duci, mă, spate după el, ești nebun? Eu mă trec cu și l-am te-am împins așa și a căzut jos și am fugit repede la voi. te crede, o glumă proastă de asta. Păi ești retardat, bă, o să Unde? vezi tu. Unde e? Pe unde l-a luat-o? Deci... Pe nu știu, că era în spatele meu și am Băi, fugit n-avea repede. cum să fugă de aici. Plăcând aici, mai stăm Dar aici. aici nu scapă, aici e bună. Hai să vedem, hai să mergem după el. Poate îl prindem. Hai, bă, după el. Nu, bă! Nu, stai cu minte. Băi, ia taceți că mă sună în telefon. În telefon nu sună pe ăsta. Când acum? Oh. Hai că vin acum. Ok. Unde te duci? Băi, eu trebuie să plec, eu să plec la o cântare. Băi, Fix drept. mă Băi, plec ăsta, nebunii pe bă. cântările, bă. Ai grijă, Mihai. Ai grijă. Adevărat. Hai să nu-ți ia gâtul. Băi, ce facem? Mergem după el sau nu ne mergem?
Nu, hai mai bine să mergem în sală, că e mult mai adăpost și acolo vedem dacă e ceva și avem unde să fugim și suntem și Da, toți. dacă e ceva, batem pe acolo, hai. Bate-te! Ce dracu faci la mai vine? Hai mai încărcat duba pe unde ești? Te aștept aici. Hai odată că e frig. Hai. Ok. Bă, ce aveți, mă? Cine sunteți, mă? Ce vreți? Bă, avea dreptate piticul ăla de Gabi. Bă, stați cuminți că am făcut 5 ani de box. Nu vă vâneți cu mine. Bă, stați cuminți. Băi. Doamne, știu că ești criminală de bună, dar nu doamne. Sergiu! Mi-am luat camera. Aleu, bă, dai frig, nu? Te încălzesc. Hai, frig. Stați bine. Aleu. Bă, nici nu știu de ce am venit în toate voi. Mi-e și frig, m-am și plistit. Te vrei acasă? Păi cred că asta o să fac. Te vrei acasă? Bă, iar deci pe iar mă lași singură cu ăștia. Păi da, e frig, dracu, nu mai tu. Ia ce acasă. Cred că mi-a dat E, da. Hai că te ia și te bagă la mititica. Hai că te tai și pe tine. Pentru ce? Ce am făcut? Bă, eu și hai să mai vorbim, mă. Păi, a plecat și n-am mai dat niciun semn de viață, nimic. Păi fata asta nu știe să Dacă zic. fi pățit ceva. Ce, mă? Dar fata asta nu știe să zic. Bă, dacă fi pățit Mihai ceva, lăsați glumele. E, n-a trec că a plecat de la dăbun. Păi a plecat singur și n-a mai zis nimic. S-a dus cu mașina, dar cu ușa. Bă, sună la 211 că vine poliția. 211? Păi ești prăjit? Vine poliția cu spatele. Ah, bravo. Hai gata, bă! Da, nu știu de voi, dar eu mă duc. Stai, că mă ridic eu, că am o combinație. Fac niște poze la o femeie. Hai să nu vă iubesc, mă duc ca piromii. Plecați, bă, plecați la sport. Nu te trebuie. Mă, dar totuși mă sună și tu pe Mihai să nu fi pățit cu ceva. Lasă-l, mă, că e la cântare să descurcă băiatul. Bă, el n-a mai zis nimic ca totuși. Ce-o zic să-l spun? De mă, mă, scoate. Fira aia dracu de prăjicat, dracu. Tu erai, bă! Tu erai în spatele meu! Iar ai băgat legale, mă! Ei! Credeam prietena mea, fă-și tu te treci. Bă, ia! Ia zi, vorbești! Vorbește, bă! Dai, mă! Vorbește! Lasă să vorbesc! Vorbește! Care a fost, mă, motivul tău? Vorbește, bă! Bă, stați un pic, lăsați-mă să explic. Bă, am fost supus la niște chestii cu fata aia. Nu puteam să le evităm. Dacă nu făceam chestia asta, eram morți. Așa avem o șansă de trăi, dar... Bă, după toate astea, după toate astea... S-a ajuns aici acum. Nu mai e nimic de spus. Pot să spun că vă iubesc, nu mai știu să mai vorbesc. Și puteți să o faceți. Poate nu merit să trăiesc. Vezi, mă, ce faci de la legale. Asta e, frate. Vă iubesc.
Asta meritai și tu. Sunteți bine, mă? Da, bă, eu mă simt deja Hulk. Ce trec? Doamne, bă, cu motivele astea. Asta.